Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii martie, de data aceasta, perioada cuprinsă între 1 și 8 martie inclusiv. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Iar înainte de a începe lectura propriu-zisă, țin să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Cum de asemenea, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi rezonați sau simțiți că mesajele v-au adus claritate, ghidare sau liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Și haideți să vedem care sunt energiile pentru voi, dragilor din Vărsător, în această primă perioadă de primăvară. Vedem. Și avem Hera, Hagalaz și Eiwas, runele vikingi. Haideți să vedem acum și ce energie dezvoltă. Dragilor dragi, schimbări importante care vă ajută să creșteți, cel puțin la nivel interior, care vă, cum să spun eu, vă canalizează foarte bine acea energie interioară. Avem prima rună pe Hera care îmi vorbește de onestitate, de pozitivism, de faptul că cu răbdare poate ați reușit să vedeți anumite rezultate pe ceva ce este deja realizat sau veți vedea rezultate în această primă perioadă de martie. Posibil să primiți un mic ajutor, nu știu, în chestiuni legale sau în chestiuni legate de relația voastră, de familia voastră, de protecția celor dragi vouă sau a unei situații care este importantă pentru voi. Hagalaz, de asemenea, vine cu această energie a unor factori, a existenței unor factori care vă cam perturbă, de care voi ar trebui totuși să vă protejați. Putem vorbi, nu știu, de o schimbare inevitabilă, cumva nu veți putea, să zicem așa, să o evitați, dar care, paradoxal, cu runa Eiwas, aș spune că va aduce foarte multă maturitate și vă forțează un pic mintea, da? Să acționați un pic mai agili din punct de vedere mental, să acționați cu mai multă înțelepciune, să vă dați seama exact ce trebuie să păstrați în viața voastră sau ceea ce deja aveți, vă întărește, ca să zic așa, din punct de vedere spiritual și vă veți simți așa precum stejarii seculari, că puteți să treceți o schimbare într-adevăr tulburătoare care poate apărea în această primă perioadă de martie, dar peste care veți trece, pentru că aveți tăria să o faceți și veți urmări. Asta vă va deschide ochii, pentru că veți vedea o anumită relație sau o anumită situație, ceea ce vă preocupă pe voi, o veți vedea dintr-o perspectivă total diferită. Iar asta vă va ajuta și mai mult. Dar, într-adevăr, avem aici niște forțe care aduc, să zic așa, o să vă cam dea un pic peste cap și de care voi cumva veți ști să vă protejați. Dar
cumva nu se pot evita. Acum, nu știu unii dintre voi în ce zone vă aflați, pentru că totuși Hagalaz îmi vorbește și de intemperii, de schimbări naturale, de forțe naturale. În funcție de zona în care voi vă aflați geografic vorbind, putem vorbi, nu știu, de ferească Dumnezeu acum, eu fac datoria și vă spun, poate de inundații sau, nu știu, încă suntem în perioada asta în care poate în unele locuri mai ninge abundent, da? Pentru că este ceva ce nu puteți evita, dar din care veți ieși mult mai, cu mai multă forță și cu o tărie mult mai mare. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 1-8 martie 2026. Să vedem. Provocarea voastră este una interesantă. Sunteți provocați să fiți atenți la detalii sau la ce contează cu adevărat. Resurse aveți. De ce? Am un cavaler de spade care foarte bine vă poate reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodiile de aer, Geme, Balanță sau Vărsător ca și voi. Este adevărat, avem și un 9 de spade care îmi vorbește de... Asta mă obligă să mai pun o carte pentru că nu pot să vă las așa. Dar peste care veți trece, așa cum bine am văzut, și cu runele vikinge. Deci, dragilor, această primă perioadă vine, ca să zicem așa, la pachet și cu bune și cu mai puțin bune, dar important este că veți reuși să treceți cu brio peste. Va fi ceva care să vă streseze un pic așa, să vă cam fure somnul și liniștea, dar nu va fi ceva de durată. Acum, optul de monede, dacă vorbim, nu știu, de partea asta profesională, da, haideți să o luăm așa pe căprării, se pare că de moment cumva lucrurile merg destul de bine, să spunem așa. Unii chiar apare oportunitatea de a se pensiona în sfârșit, de a se încheia poate un dosar legat de o pensionare sau de o avansare. Pentru alții putem vorbi de nu știu, de mai multe responsabilități pe care ți le va da șeful, șefa sau dacă sunteți în vreo colaborare, la voi pică mai multă responsabilitate decât la celălalt, cum de asemenea putem vorbi de un job care să vă pună la probă abilitățile. Este un post destul de exigent în care voi cu acest cavaler de spade se pare că aveți resursele necesare și în special trebuie să vă spun pe partea asta a muncii. Cavalerul de spade este o carte tare bună pentru un nou job sau pentru o afacere proprie sau pentru a cere ceva, pentru a rezolva ceva pe planul ăsta al muncii. Este ceva care, într-adevăr, o să vă streseze, o să vă cam mănânce nopțile așa, de gânduri. Sunt factori externi care, cum să spun eu, care anumite vești, anumite informații, că l-auzi pe cutărică, că spune ceva, dar să știți că voi veți trece cu bine peste aceste lucruri, pentru că e posibil, nu știu, pentru unii dintre voi așteptarea să fie foarte dificilă și să reprezinte acest 9 de spade, da? Așteptare dificilă, dar cumva mie cu acest 9 și se repetă deja de 2 ori cifra 9, cu acest 9 de monede îmi scoate în evidență faptul că cumva lucrurile vor merge bine, poți să obții acea pensionare, poți să obții acea avansare sau poți să beneficiezi de acea șansă de a crește, de a avansa pe planul ăsta profesional. Acum, dacă vorbim de bănuți, pe partea bănuților aș spune că sunt șanse să primiți un ajutor bănesc pe care oricum voi îl așteptați și la fel, această așteptare cumva o să vă cam macine.
și în această perioadă, dar cu șanse de rezolvare cu acest 9 de monede. Acum, dacă nu vorbim neapărat de un ajutor bănesc, nu știu, putem vorbi de o situație materială care capătă, ca să zic așa, vine cu șansa de a se și rezolva respectiva situație financiară. La fel, cavalerul de spade, în cazul de față, vine cu vești bune într-un mod foarte rapid. Ori că reușești, nu știu, să obții banii necesari să-ți deschizi propria afacere, propriul local, sau vine o veste bună că poți primi niște bănuți, dar indiferent cum, încercați să mergeți, să luați lucrurile pe îndelete, nu încercați să scurtați drumul, pentru că de multe ori știți cum e o vorbă între șoferi. Se spune că drumul cel mai scurt e la care îl cunoști cel mai bine. Cam așa trebuie să acționați și voi în această primă perioadă de martie. 9 de monede pe partea bănuților, 9 de spade, mă scuzați, te îndeamnă totuși, nu cheltuiți bănuți, mai ales pe jocuri de noroc, poți rezolva respectiva situație chiar și cu ajutorul altor persoane, iar 9 de monede se pare că e vorba de sprijinul, poate veni din partea familiei sau din partea perechii voastre și lucrurile cumva își găsesc o rezolvare. Dacă vorbim de viața sentimentală, 8 de monede pe partea relației totuși vine cu această provocare de a-ți face timp și pentru celălalt. De a încerca oarecum să împaci și capra și varza și să găsești acea variantă de compromis, de mijloc. De ce? Pentru că pe parte sentimentală optul de monede îmi vorbește de faptul că munca sau ceea ce te frământă pe tine ar putea interveni foarte bine și în relația voastră și să aducă, cum să spun eu, anumite reproșuri, anumite frustrări sau anumite cerințe care totuși cumva ori sunt un pic exagerate, ori și asta cu precădere dacă voi vă știți că aveți ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Cumva să cereți prea mult, să zic așa. Sau poate perechea voastră să vă ceară prea mult, poate să lucreze în ambele sensuri. Acum, acest cavaler de spade, pe partea relațională, sentimentală, se pare că vine sau aduce șansa unei reîmpăcări, mai ales dacă unii dintre voi sunteți distanțați, tocmai din cauza acestui fapt. Și o perioadă în care veți, cum să zic eu, veți avea ceva griji sau gânduri negre că, dom'le, dar dacă e ceva ascuns la mijloc în relația mea cu Cutărică sau Cutărescu și eu dacă cumva nu-l văd. Totuși avem acest 9 de monede care spune că există iubire. Și poate exista și înțelegere, iar poate chiar un drum, o călătorie, să lămurească aceste lucruri și să aducă în prim plan acea gândire: ce fac? Schimb ceva sau mă mulțumesc cu atât? Cei care sunteți singurei, dragilor, voi aș spune că de asemenea sunteți foarte concentrați pe cariera voastră, poate profesională, pe a face bănuți și poate că provocarea este să vă faceți un pic de timp dacă vă doriți să intrați într-o nouă relație sau, nu știu, să țineți un pic cont și de aceste priorități legate de viața voastră sentimentală.
în așa fel încât să vă organizați mult mai bine și să puneți, să vedeți unde trebuie pus și un pic de timp și un pic de energie. Avem aici cu cavalerul de spade. Sunteți foarte hotărâți să treceți la acțiune. Voi sunteți hotărâți și veți face prioritar separat acest lucru, chiar dacă nu aveți foarte mare încredere în persoanele recente. Ceea ce mie, sinceră să fiu, nu mi se pare nimic deplasat, pentru că încrederea, așa cum îmi place să spun, nu vine din fabrică, se câștigă. Așa că veți fi destul de sceptici, să spunem așa, și destul de, chiar un pic stresați în ceea ce privește energiile noi care pot apărea în viața voastră pe plan sentimental. Iar nouăle de monede îmi spune că chiar dacă în această primă perioadă poate nu veți avea neapărat o întâlnire tet-a-tet așa cu cineva, anunță că în viitorul foarte apropiat veți putea găsi iubirea și la o intensitate foarte mare. Haideți să vedem ce poartă se deschide pentru voi, dragilor din Vărsător, în săptămâna 1-8 martie. Ia să vedem. Poarta sau ușa viziunii. Și avem aici revelații, profeție, sens și apariții. Acum, știți ce se spune despre zodia voastră, nu? Dacă nu știți, stați că vă spun eu. Voi, dragilor, sunteți guvernați de către Uranus. Și, în particular, zodia Vărsător este înclinată către știință, filozofie, religie, chiar și matematică aplicată. Cumva sunteți foarte preocupați ca adevărul să prevaleze cam în toate domeniile, sunteți foarte interesați de aceste concepte metafizice și dezvoltați de-a lungul vieții o mare forță, natural aș spune, de cunoaștere. Așa că nu mă miră deloc că se deschide această poartă, această ușă a viziunii. E posibil ca în această perioadă să aveți vise, de ce nu, poate care prevestesc ceva anume sau care vă intrigă, sau pur și simplu intuiția să joace un rol important în această perioadă și să vă scoată în evidență acele lucruri pe care poate le-ați simțit, dar nu le-ați și văzut palpabil, și să mirosiți dinainte cam ce va urma să vină. Și acum, decât pentru partea feminină, energiile feminine care aveți legătură cu zodia Vărsător, dragile mele, pentru că avem 1 martie, Mărțișorul, avem 8 martie, ziua femeii, da? Pentru toate dragile mele cu conexiuni în Vărsător, la mulți ani, dragile mele, să fiți sănătoase, să fiți iubite și să aveți o primăvară minunată. Și am considerat un mic mărțișor pentru voi, sub forma unui mesaj special pentru energiile feminine ale zodiei Vărsător. Haideți să vedem care este mesajul special pentru domnișoarele și doamnele mele. Și avem cifra 17 sau cifra 8, nu este întâmplător. De ce? Pentru că tocmai ce vorbeam de energiile astea subtile, metafizice, de intuiție, trebuie să vă spun că numărul 8 aduce o schimbare foarte importantă, karmică aș putea spune, care ne vorbește de destin, ne vorbește de ordine cosmică, de o mare putere de a conduce. Este acel punct de unire între partea materială, dar și spirituală. Și aici ce ne spune? Avem floarea și ne spune: fii cinstită, fii onestă cu tine însăți, de fapt. Pentru că e decât pentru Doamne. Deci este
un moment care va veni probabil în această perioadă în care voi va trebui în sfârșit să acceptați ceva pe care poate până acum ați negat. Îl simțiți, îl știți, este în interiorul vostru, dar cumva trebuie și acceptat. De aceea e acest îndemn de a fi onestă cu voi înșivă. Deci, al doilea mesaj, avem numărul 10, care ne vorbește despre ciclul etern al vieții. Despre acea putere de transformare și de cumva de a manifesta ceea ce voi vă doriți cu adevărat. Probabil că în această primă perioadă de martie ceva se va concluziona. E ca și cum ai zice, avem numărul 1 de început, dar cumva la un nivel mult mai înalt. Avem culoarea roșie și un simplu cuvânt, iertare. Orică trebuie să iertați pe cineva, orică voi trebuie să fiți iertați pentru ceva. Fiecare adaptează. Bun, dragii mei și dragile mele din Vărsător, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că v-au adus un pic așa de ghidare, de claritate și, de ce nu, poate de o nouă viziune asupra situațiilor. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături până la final și până la următoarea noastră revedere. Nu uitați, dragilor, cu siguranță sunteți suflete frumoase, așa că gândiți înalt, zburați înalt și lăsați pacea, lăsați credința, lăsați iubirea să vă însoțească la fiecare pas.